Dă-mi șervețel, te rog. Se vede? Da. Ești ok? Este ok. Îmi dai șervețelul odată. Da? Îți dau să fie spate. Iau șervețelul. Se vede? Da. Puțin mai jos. E bine. Băi, ești nebun? Cum faci, mă? Se vede super treabă. Mai dai, mai dai, mai dai. Te văzut de data? Te văzut? Hai să te nu mă că nici cu camera foto ăsta să-ți ia în parte. Că pe video se vede așa.